Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de SMP. Astăzi cu un nou membru. Da. Numele lui este Octav. Nu sunt Octav. Ok. Bă, nu-ți place bloc, așa. Ce vrei tu să faci aici, Octav? Ce crezi? Cacă. Eu nu știu. Am făcut niște stâlpi, așa. Uitați vaca, hai să-i omorâm. Bă, dacă omor vaca, te bat. Am găsit deja una. Și vreau. Pot să omor, ca să mai aproape. Nu mai ce îți chiar de. Nu pot să-i omor. Da. Și în acest episod eu vreau să fac fermă. Dar eu vreau să bag vaca asta aici. Da, e mai complicat. Întotdeauna. Ok, nu știu unde să fac Așa! ferma. Nu că să mă îmbaci. Bravo. Octavie, facem o fermă împreună? Să fie și a mea? Da. Du. Bine, dă-i știt start și dăm protecția. Am deja cristal și mi-am pus protecție la casa mea. Nu, dar poți să-i mai dai o dată, bă. O să las. Deci. Nu, mi-a dat dată, da. Și nu ți-a dat două protecții? Da, țăranul. Așa. Ați văzut cum e ăsta? Deci când știe că ai ceva, gata, ia da milenul. Bine. Nu trebuie. Așa. Da, am fost singur la minat și nu am găsit nici măcar un singur diamond. Nu că nu ține cu tine. N-a ținut niciodată și toată viața nu va ține. Îmi place mult muntele ăsta, așa, lângă. Cred că o să fac o cascadă, ceva. Eu credeam că faci casă în munte. Da, în munte. Bă, eu nu trăiesc ca tine. Dar eu nu trăiesc în munte. Vom enchanta o lopoțică. Da, frate, suor la bucă. Doamne. Hai mă și du-te la munte. Faza e că copilul ăla scapă de 5 ori telefonul pe jos și după se întreabă de ce s-a spart, nu știu. Cine? De ce s-a spart? Luca. Trebuie să-mi fac și o mai fac la chestie. Ce mă îți bagi Christian? Ia să un pic, a plecat un minut. Trebuia să-mi pun Minecraft-ul pe televizor. Oh. Bă, vezi că se aude necou. Haide mă, un enchant bun. Bă. Da. Așa. Mai mă aud în eco? Nu. Că mi-am pus căștile. Enchant bun, e sensibil. Avem o pixel sau ceva? Da. Bă, da, o nicovală unde e? Uite, iron și da. Cât iron trebuia? 2 cuburi și 5 iron sau... De unde dracu vrei eu să scot 3 cuburi? Te caci. Ok. Oh. Da, și am văzut că la episodul trecut, la episodul 5, am făcut 36 de vizualizări și am făcut și noi 27 de abonați. Iar vreau să fac anunț că la 30 Octav, la 30 sau la 35 de abonați facem live. Nu știu, 30. Că n-ai ce să ceri, că nu prea ai ce să ceri de la tine, deci.
Bun, deci la 30 de abonați voi face live. Mozova, Da, știi că în clipurile tale se înjură, nu? da. Ah, ok, deci, ca să știu. Octav va fi omul care îmi citește comentariile. Bă, eu sunt omul ăsta oriunde. Eu frumos. Haideți să ne vedem pe aici. Și cred că vom pune un gard, ceva. Bă, ce zici, bă, să-mi fac casă pătățoasă și geamul? Dar nu fac eu așa ceva, eu deja am început schelă de calitate. Dar nu ești ca Luca, n-ai văzut ce casă are. Ce casă are Luca? Să mă eu, arată-mi. E aia de lângă mine. Scuze că râd așa. Iartă-l, Doamne. Nici geamuri are, nici loc pentru geamuri are. Bă, Păi ăsta e garaj. Doar l-am văzut prima oară, dar am zis o amitea mea, bă, cred că e al lui Morozov, avea el să facă un garaj. Ceva, nu știu, ceva aici. Da, ia, simplu chiar. Cum îl cheamă, ia. Când ies, că vreau să văd. A ieșit poate ce? Îl cheamă Ai Miki? Robot. Îți dai seama că ăla-i nume de fată, nu? Bine, și eu am avut nume de fată, deci... Aha. Nu îți place fata mea? De unde ești, mă, tu? Construiesc. Stai că am primit mesaj. Așa o construiesc. Așa arată. Bine. Bă, ce bloc. Bă, ce bloc prost. Sigur, blocul e prost, nu tu. Da, bă. Ai văzut și tu? Da, scuzați Skype-ul. Și spuneți în comentarii ce serii ați vrea să încep. Adică Block Party, Survival Single Player, ceva. Ai putea face serie de 1v1. De ce vrei să râdă ăștia de mine? Nu prea sunt bun la PvP. Eu oricum, serie de... Eu îți sugerez să nu fac serie de Survival Game. Bine, dacă vrei să... Cât fiu la Survival Game, țip. Îmi fac mai urât cât Dar cine a zis că te bag dacă fac serie? Da, așa. Bă, dar orice aș face... Vrei să scad de la 27 de abonați la 20? De ce nu? Bă, ce bloc prost. Bă, n-am lumină. Dă și mie niște călbune. N-am. Aduc să vin la tine să fug călbune. Ce zici? Nimic! Da, ce călbune. Da, călbune. Călbune. Vino să-ți dau toate, săracule. Hai că am făcut deja beții. Unde e? Unde crezi că sunt? Ce casă de cocală? Ia, vezi că te-au... Vezi în spate. În stânga ta. Vezi că ți jos niște torți. Tu le-ai luat. Solanul, de-aia cu dă-le. Le dai de sus, rău. 21. Ce mai vrei? Ia. Îi dăm fără număr. Unde, mă? Acum e mai bine. Te simți ca la event, nu? Da, mă. Nu știam că la event se dă chestii mai valoroase, dar sunt bune și toți.
Bă, pleacă, bă! Vine el repede. Bun, haideți să ne terminăm. Da, haideți să terminăm. Și după ne ducem. Hai să facem și aici. Bă, dar mai vorbește și tu. Dar ce sunt eu, mă, comentator? Comentator. Comentau aș pe... O să zic ce urmează? Nu. Dar zis că în clipurile tale se înjură. Da, tu n-ai voie. Dar ce sunt eu, restricționat? Dar ce sunt aici la școală? Că la școală se întâmplă la fel. Da. Și vă rog, lăsați-mi în comentarii cum a fost prima voastră zi de școală. A noastră. Urâtă și plină. A noastră a fost groaznică. Bă, cred că toți vor zice, pișeam aș pe ea de școală. În camera lui. Crezi? Eu zic că sigur. Să mai băgăm niște bani. Da, și nu știu de ce se găsesc atât de greu diamantele. În următorul episod voi merge cu Octav. Da, bă, deci primul sentiment când am văzut cărțile. Bă, ai un chibrit? Deci ăsta a fost primul sentiment când am văzut cărțile. Bă, ai un chibrit? Asta am spus eu prima oară. Și gândiți-vă la mine, eu stau cu el în bancă. Iartă-mă, Doamne. Și o te bat dacă... Deci ăsta e ciudat așa de fel. Face chestii ciudate, adică face chestii. Cine vorbea? Păi eu vorbesc, ce nu mă auzi? Ia-ți aparat auditiv cam. Bă, ce face oaia? Bă, oaia asta s-a dat cu capul de peretele meu. Pleacă fără de aici. Bă, de când oile atacă? Că asta venea spre mine, zis că voia să-mi dea în bane cum. Pleacă. Bă, cât de mici de lopată. What the fuck, din două lopeți am omorât-o. Cum se cheamă o da sau o poaie? Wow, ești un adevărat luptător. Da, nu! Știu că oile aveau 20 de viață. 20. 20. Ai mâncat picat? Am mâncat-o pe măta. Bă, n-ai voie să vorbești așa. Că chiar am mâncat-o. Mi-a dat și niște piure. Scheletanie? Treci încoa. Am uitat că poți zbura. Și când am dat space, am zburat-o. Bă, deci, ăștia cu Minecraft-ul. Bă, scoteți dracu aimul de la skeleton din puii mei. Că ea... Bă, frate, deci toți mobii ăștia au ceva. Am omorât un sombalău dintr-o sabie. Și am sabie de iron. Și e enchantată cu knockback. Ba, nu e cu knockback. Cu... Unbreaking. Bă, tu ai un diamond? Nu. Ce să da? Vreau și eu să-și exces pe la tine, n-ai nimica. Bă, dar tu ce crezi că diamonduri... Nu, am fost la mina de vreo 3 ori și n-am găsit niciun diamond. N-ai noroc. Sau a venit unii cu X-ray. Da, nu. E anti-X-ray. Eu să-mi iau X-ray, du-te. Nu joc eu cu X-ray. Nici eu. De ce ai avea X-ray totuși? Mie îmi place mai mult Minecraft-ul fără codul.
Mă pui mei, dacă ai X-ray, gata. Ce Da. faci pe Minecraft? Ce? Ce mă? Gata. Ah, Diamond, nimic special. Da, full diamond, dacă mă moară unul, mă dai fix în... Pulea, că mai mă duc să-mi iau pădă sau un... o armură de diamond. Bun, ce vreau să fac? Ce vreau să fac? Bine, ce faci? Vrei să te faci rău? Ah, gard. Cum se făcea gardul? Serios? Alo. Facă. Serios, deci tu chiar nu știi cum se face gardul? Nu mai știu cum uitam. Ia stai, fac așa. Așa se făcea, dar trebuie cu lemn normal, că nu e unul. Nu. Și lemn normal? Bă, Da. deci tu ai flaut și nu știi cânta la el. N-am flaut. Ai flaut, că ți-ai luat în tabără tu și mai și mici. Deci ai flaut și nu știi cânta la el. Ăla e fluier, nu e flaut. Fluier! E flaut, copile! Bă, eu știu că tu mă păcălești câteodată, Iartă-l, dar știu Doamne. cum arată un flaut. E o bucată de lemn Da, e pătrățoasă, nu? și se mănâncă pe pâine. Da, cum zice, am un coleg de-al nostru. La toată lumea care îi făcea ce... Oa, dar nu merge să faci gard. Da, știu, bagă. E cam pe orice server de Minecraft. Doamne, ce server. Da, probabil că ne vom muta de pe acest. Nu, nu ne vom muta. Nu tu decizi aici. Bă, da, din Cobblestone. Băi, nume... Ah, la na. Pe ăla nu l-am încercat, asta l-am încercat. Amac! Auzi, din stone se putea face gard? Na, cu cine stau? Doamne! Normal că se putea face, guys. Din stone normal? Din Cobblestone. Ok, se putea și din stone. Bine, eu mă duc să iau nisip. Nisip. Cred că mai iau încă o vacă. Nu, văcuță. Acolo. Auzi, ai niște cobblestone? Că eu l-am pus pe tot la Da, știi, eu n-am intrat într-o mină niciodată și ai niște cobblestone. Că ai spus că ai fost la minat, hai, că știu că... Păi am fost, dar am făcut stone brick. Parcă mergea, nu mergea. Ce-am găsit eu? Am găsit... Bă, vrei lebăniță? Ce mă? Lebăniță. Nu știi ce e aia, lebăniță? Eu știu de berbeliță. Berberiță. Batu, vrei mâncare de berberiță? Era vrei ouă de berbeliță. Era mâncare. Așa, hai să improvizăm și noi aici. Bă, vrei semințe? Stai și mă că ce soare. Cam 11 semințe și n-am ce face. Berberiță. Octavul este foame. Ce? E foame? Nu jura. Luați mama, fiind și viitor copil. Bă, chestia asta de ce neagă? Și chestia asta e la fel. Și când mă bag în ea, mă spart în loc și nu mă nimic. Chestia neagă. Dar simți, nu-mi place neagă. Uite că aveam cobblestone. Băi, ești nebun, din cobblestone merge. Ce ai, mă? Ai o găleată. Uite-mă un creeper, mă. Uite-mă. Am mai multe gălei. Mă, creeper. Da, și mie o găleată. Da, de ce? Că aici ar măta.
Vrei apă? Găleată! Pentru ce? Pentru lapte? Pentru a lua apă! Ia uite mă că să ieși ce. Știi modelul ăsta cu scoile de la mine, așa mă știu. Ba nu. Da, da. Hai. O să deschid ce sunt? Bine, bă, hai, vină încoace. Da, furnalele pot? Nu știu, da, unde ai furnalele. Nu mă, că te-l văd pe ăsta. Ce fac, mă, tu pui lemn? Bine înseamnă. Vrei să-ți dau eu topor? Sparge. Nu pot. Dăm topor. Dă găleată acum. Dă găleată. Dă mie, nu ți-te. Că nu pot lua. Bă, să faci și tu subsol, să facem drum subteran. Ce fac ca să din nou neagă, bă? Mie nu-mi place negru. V-am mai spus odată. Ia, bere, că cred că a venit tata. Ok, dă-te pe mut. Nu, mă, că nu cred. Nu sunt sigur. A venit? Nu. Să vezi ce model șmecher fac. Îl fac de la anti-zombie. Ce? Sistem anti-zombie. Sistem anti-zombie. Da. Uite-mă și pe că tu abia știi să pui blocul. Am învățat. Așa, dar trebuie. Oh. Serios, am lăsat să poliga? Uite cum cad. Nu. Nu. Aici? Yes. Yes. Bă, frate, dar unde am pus să poliga? Ce, lebenița? Hai că fac. Uite aici. Deci era fix lângă capul meu. E problema că avem cablu sau fără număr. Da, și pe aici, pe deasupra, vom pune geamul. Bă, mai țin minte când eram mic și mai jucam Minecraft. Bă, dar unde am pus oglesul? Că aveam un căcălău. Păcănele? Căcălău, mă. Ia să vedem cât am filmat. Am filmat 23 de minute. Cât? 23 de minute. 23? Da. Hai să vedem ce am mai făcut și pe urmă încheie acest episod. Uitați ce casă mișto a făcut. Nu pentru ce modelul ăsta e de scărită. Eu nu m-am gândit. Probabil că îi vom copia casa. Ups. Da, am ieșit din greșeală de pe server. Oricum. Ei bine, lume, cam atât a fost și cu acest episod de SMP. Am introdus un membru nou și nu uitați, la 30 de abonați facem live cu abonații. Bă, dar nu crezi că ce cam multe? Hai să aștept. Da, până data viitoare, nu mai basta.